Alina Frama? M-a luat o pișă. Am după ce ai venit aici pe masa mea de lucru? Ți-ai pus să te catrafusele. Am pe când mă pregătesc eu să fac TikTok. Dar du-te la tine acasă și pe TikTok. Păi n-am zis că fac aici, prezint la oameni. Da, păi atunci conformează-te. Du-te pe masa aia la altă. Mă duc la vecinul. Da, serios, că aici trebuie să-mi prezint eu ingredientele. După ce ai pus amu pe film, l-ai văzut că mă uit la desene animate? Tu, dar lasă pe film că amu să termină serialul. Amu fac de mâncare și nu pot, că îmi trebuie inspirație. Dacă văd filme de alea de-a pula alea, nici n-am chef să fac de mâncare. Și apoi cu ăștia faci? Amu fac o ciorbă de văcuță domnească. Ăsta-i ciont. Ciont cu carne, bineînțeles, că dă gust. Și cea mai bună de rabă de carne din vită, vrăbioră, așa se traduce pe românește, e cea mai bună. E fut o ciorbă de vită, de văcuță domnească, ai înțeles? O să-ți placă, îți spun eu. Mi-am pus ochiarii să văd mai bine carnea. Dă-mi o farfurioară, că întâi pun ciontanul ăsta la șerp, dar să tau de aici carnea. Asta, pe lângă. Ce cuțitul chizi ai aici, că ăsta nu mai tai, o tăia bine. Hai, scuțește-l. Asta ți-e bună? Da, da, da. Și zvârle ciontul ăsta. Smulge-o. 13. Pișa balerina vrea carne de vită. Ce chis da mă, are fă? Ți-am lăsat scuțele. Aia cuțitul ăla bun, tu iei. Ăsta e cel mai bun și o tăiat foarte bine. Dar trebuie să le mai ascuzi din când în când. Pune la șert ăsta, pune la cole moală, că dă gust. Dă să văd dacă taie ăla mai bine. Stai pișa că-ți dau și ție-ți dau din asta mai bună. Nici cum stă aici, nici cum stă și cerșește, na. Uite ce fain arată când fac așa. Îți place? Stai pișa că-ți mai dau o țără. Nu-ți băga laba că ți-o tau. Na. Dar răburesc carnea așa, mărunt. Nu bucătoce mari, că asta e zamă domnească. Trebuie tăiată carnea așa estetic, să arate bine în blid. Deci cubulețe, foarte mici. Trebuie tăiată așa în formă domnească. Așa nea frumos. Deci chiar trebuie toate bucățelele aceeași mărime. Cam așa bucățele tau eu la ciorba, la asta de văcuță domnească. Eu curăț minunea asta de deasupra, că nu-mi place, că e ca și guma. Hai, animalul de aici, că vine să-mi fure carnea. El că să nu la să lese. Lasă-o săraca, chiar are voie. Hai până ce tau, minune. Eu, pișa, du-te. Până să șerbe ciontălău, o să tau țelină. Asta e țelină chinezească. Nu o să iau multe de răburi, că se amărăște ciorba dacă pui multă din asta. Și acum o să iau numai două. Și după aia o să iau niște frunze. Am spălat-o bine și am o tau de bucățele mici. Întâi crestez așa niște liuțe subțiri tare, adică nu chiar tare, așa în ea. Nu chiar o jumătate de centi. Și tai de râbele mici, că din moment ce e ciorbă din asta domnească, trebuie să fie tăiate zarzavaturile și toate ingredientele ce le bag înăuntru, plus carnea, bucățele mici. Numai ciontanul rămâne întreg. Ciontanul îl lăsăm așa întreg, să iasă mărtuva bine. Sare n-am pus încă în apa unde să șerbe carnea și ciontanul, pentru că să întărește carnea de vită când pui înainte sare, să pune la sfârșit. Până să șerbe, îmi tau legumele. Nu pun decât țelină din asta, morcov, un pic de praz o să pun, gogoșari, câteva bobițe de mazăre. Uitați-mă, oameni, ce am găsit eu când i-am cumpărat. Fulgi. Ați mai văzut așa ceva? Ardeiute. De ăștia, cum se numesc tupulă? Cum să se traduc în românește?
Chili răzărit, uscat. Păi nu, că sunt de-astea firișoare. Uitați, Șofrane. ca și șofranul, exact. Numai că e de chili. Are și gust al lămâie. Nu-mi place. Să mor eu. Chili de lămâie. Să-mi bag pula dacă nu. Hai, gustă una. Ia un firișor. Să mor dacă nu. Iute, dar are gust așa acrișor. Ha? Sunt țăști? Ioi, tu, Pișa, îți place jucărea nouă? Îți place? Nu, hai, joacă-te un pic. Wow, ce jucărie faină ai! Tu-i bată, ce norocul faină ești! Ne, alintăciunea! O să văd dacă mi-o fiert ciontanul. Minunea asta de deasupra trebuie luată. Trebuie curățat de deasupra. Așa, să rămână faină și curată. În ciorba asta domnească bag gogoșar și verde, și roșu, și galben. Ca să fie așa mai multicoloră ciorba, că e domnească. Așa ne de mărunțel, să arate mai domnos. De lux. Așa vreau să văd că arată și noală. Curcubeu, frate, curcubeu mâncați aș. Așa trebuie să tăiați ardeiul. Nu ca din topor, în zamă. No, și până una alta să îmi tau prazul, tătașe mărunțel. Morcovul! Mi-o picat morcovul pe jos. Prazul, morcovul, mai pun câteva bobe de mazăre și un pic de pui de fasole verde. Fasole verde mică. Și apoi mereți în pulă, că o să vă mai filmez la final cum arată. Un pic de orez, dar foarte puțin. Și la final o să mai pun smântână. Sunt care o năcresc un pic de lămâie. Și așa e bună. Eu o să tau și 2 roșii. Că nu o să folosesc bulion sau pastă de roșii, nu bag. Mai bine tau roșie. Că dă gust mai bun decât pasta și așa. La ciorba asta domnească. Așa mărunt am tăiat și prazul, tot domnos. Și o să vă mai arăt la final cum arată în farfurie. Ca să vă minunați și să-mi ziceți dacă vă place. Optic.